Salutare, bine ați venit pe canalul Aici MD. Astăzi o să vă prezint renumitul cântăreț rapper Psy, Park Jae Sung sau Psy după numele de cântăreț. S-a născut la 31 decembrie 1967, este un rapper, cântăreț, cantautor, dansator și producător de discuri din Coreea de Sud. Psy este bine cunoscut pentru clipurile sale umoristice, dar mai ales pentru hitul său Gangnam Style. Lansat la 34 de ani, având 3 minute și 39 de secunde, a făcut senzații în întreaga lume. Expresia Gangnam Style este un neologism corean, ce se referă la un stil de viață asociat cu districtul Gangnam din Seul. Piesa și videoclipul muzical au devenit populare în august 2012, influențând de atunci cultura populară din întreaga lume. În septembrie 2012, Gangnam Style a fost recunoscut de Guinness World Record drept cel mai plăcut videoclip de pe YouTube. De asemenea, la 21 decembrie 2012, Gangnam Style a devenit primul videoclip de pe YouTube care a înregistrat 1 miliard de vizualizări, dragi prieteni. Această piesă a primit un amestec de recenzii pozitive pentru ritmul captivant și mișcările de dans amuzante executate de Psy în videoclip și în timpul cercetărilor și în timpul concertelor din întreaga lume. Odată cu popularitatea hitului, mișcările de dans au fost încercate de mai mulți lideri politici, precum prim-ministru David Cameron, președintele Barack Obama și secretarul general ONU Ban Ki-moon, considerând-o o forță pentru pace mondială. În conformitate cu divizia de știri a ONU, Psy a devenit o senzație internațională prin intermediul piesei Gangnam Style. La 23 octombrie 2012, Ban Ki-moon, secretarul Organizației Națiunilor Unite, s-a întâlnit cu faimosul rapper Psy la sediul ONU pentru a menționa că el este cu o rază de acțiune nelimitate la nivel mondial și că speră că pot lucra împreună folosind acoperirea la nivel mondial. Acestea au fost informațiile. Abonați-vă la canal. Dacă v-a plăcut, dați like pentru a fi primii care află primii noutățile. Așa că, pe curând, vă salut!